Daniel Onofrei, un cunoscut savant care lucrează și pentru Armata Statelor Unite, profesor la Universitatea Houston de matematică, a creat un algoritm prin care e greu să explic eu acum într-o simplă pastilă, dar domnia sa explică minunile biblice, inclusiv una dintre cele mai mari minuni, multiplicarea pâinii și a peștelui săvârșite de Iisus Hristos. Totul poate fi explicat prin algoritmi matematici, repet, destul de sofisticați, dar este necesară totuși și intervenția divinității, după cum spune profesorul.